Astăzi eu vreau să cânt O familie suntem și 1, 2, 3. O familie suntem și 1, 2, 3, e și tu și noi și voi și 1, 2, 3. Mă întorc celui din stânga, mă întorc celui din dreapta. O familie suntem, mă întorc celui din stânga, mă întorc celui din dreapta. O familie suntem, o familie suntem și 1, 2, 3, eu și tu și noi și voi și 1, 2, 3. Mă zâmbesc celui din stânga, mă zâmbesc celui din dreapta. O familie suntem, mă zâmbesc celui din stânga, mă zâmbesc celui din dreapta. O familie suntem, o familie suntem și 1, 2, 3, eu și tu și noi și voi și 1, 2, 3. Dă mâna cu cel din stânga, dă mâna cu cel din dreapta. O familie suntem, dă mâna cu cel din stânga, dă mâna cu cel din dreapta. O familie suntem, o familie suntem și 1, 2, 3, eu și tu și noi și voi și 1, 2, 3. Așezăm pe cel din stânga, așezăm pe cel din dreapta. O familie suntem, așezăm pe cel din stânga, așezăm pe cel din dreapta. O familie suntem. Amin. Mulțumesc!